Trăia izolată, ocolită de un zvon crud, până când fermierul milionar a îngenunchiat în fața ei, cu un bebeluș în brațe, și a redus la tăcere întregul sat. Abandonată, numită sterilă, nu mai aștepta nimic, dar acea cerere neașteptată i-a transformat durerea în ceva ce nimeni nu și-ar fi putut imagina. Abonează-te la canal și descoperă cum respingerea a devenit familie în văzul tuturor. Dimineața începuse ca oricare altă zi în micul sat cuibărit în interiorul țării. Ferestrele hanului erau încă închise, mirosul de cafea se simțea în bucătării, iar praful începea să se ridice odată cu primii pași pe strada de pământ. Lara Muller stătea întinsă pe o parte, cu ochii ațintiți asupra unui perete scorojit din mica cameră din spatele hanului, care găzduise anterior un magazin alimentar. Rochia ei de mireasă, cândva de un alb imaculat, acum îngălbenită de vreme, încă atârna în colțul camerei, ca o amintire persistentă a zilei care îi schimbase viața pentru totdeauna. Trecuse exact 37 de zile de când pusese piciorul afară. Trecuse 37 de zile de când Augusto Medeiros, fiul colonelului Medeiros, o lăsase în picioare la altar, strigând din toți rărunchii că nu poate avea copii. Cuvintele încă îi răsunau în minte, ascuțite ca niște brici. Nu fusese făcute analize, nu fusese consultat niciun medic. Acuzația se baza exclusiv pe bârfe crude, alimentate de gelozia tinerelor femei care își râvneau logodnicii și de răutatea bărbaților care aveau nevoie de justificare pentru comportamentul lor josnic. Soarele se strecura încet prin crăpătura ferestrei când a auzit bătaia în ușă. Era Marta, bucătăreasa hanului, care ducea o tavă cu mâncare. Lara știa deja asta fără să fie nevoie să întrebe. Marta era singura ei legătură cu lumea exterioară, singura care nu o trata ca pe o nenorocită. "Intră, Marta," spuse ea slab. Ușa se deschise și intră femeia cu părul gri și fața blândă, ducând o tavă cu o farfurie cu mălai, fasole și niște varză sotată. "Trebuie să mănânci, fato, te stropiești în camera aia," spuse Marta, așezând tava pe măsuța de lemn. Lara dădu din cap fără tragere de inimă. Nu-i era foame, dar știa că trebuie să mănânce. "Vești din sat?" întrebă ea mai mult din obișnuință decât din interes real. "Ca de obicei," a răspuns Marta, deschizând ușor fereastra ca să permită aerului să circule. "Se spune că fermierul Henrique Vasconcelos se întoarce. N-a mai fost prin părțile astea de ceva vreme." Lara știa numele. Toată lumea din São Rafael îl știa. Henrique Vasconcelos deținea aproape jumătate din pământul din regiune. Văduv din tinerețe, era un bărbat misterios pe care puțini îl văzuseră vreodată în persoană. Se spune că vine să se ocupe de treburile de la oficiul stării civile, a continuat Marta, aranjând pătura pe patul improvizat. "Ei bine, trebuie să mă întorc în bucătărie. Nu uita să mănânci, bine?" Când Marta a plecat, Lara s-a întors la a se uita fix la perete. Zilele se târau, monotone și goale. De când fusese abandonată, devenise uscata, blestemata, fata care sperie căsătoriile. Oaspeții evitau ușa dormitorului ei, ca și cum ghinionul ei ar fi fost contagios. Uneori putea auzi șoaptele de cealaltă parte a peretelui subțire. "Săraca de ea," au spus unii. "Bravo," au spus alții. După amiaza trecea alene când un sunet ciudat i-a atras atenția. Clopotul bisericii a sunat mai devreme decât de obicei și la scurt timp după aceea a auzit pași grei urcând scara de lemn a hanului. Nu erau pașii ușori ai Martei, nici cei grăbiți ai oaspeților ei obișnuiți. Erau pași fermi și hotărâți. Podeaua de lemn a scârțâit când cineva s-a oprit la ușa ei. A urmat un moment de tăcere, urmat de bătăi puternice. Lara nu a răspuns, bătăile s-au repetat, mai insistente. "Nu primesc vizitatori," a spus ea cu vocea tremurândă. "Domnișoară, sunt un om al pământului și al tăcerii," a răspuns o voce gravă de cealaltă parte a ușii, "dar port un orfan în brațe și o rugăminte în inimă." "Pot să intru?" Curiozitatea i-a învins frica. Lara s-a ridicat încet din pat și-a netezit rochia șifonată și s-a îndreptat spre ușă. Ezitantă, a întors cheia în broască și a deschis-o puțin. Atunci l-a văzut pentru prima dată pe Henrique Vasconcelos. Era înalt, cu umeri lați și o față brăzdată de soare și experiență.
Purta cizme acoperite de praf, o pălărie mare și haine care îi trădau poziția. Piele curată, o cămașă bine călcată, genul de bărbat care poartă mirosul unui drum lung și economisește bani. Dar ceea ce i-a atras cel mai mult atenția Larei a fost micul pachet din brațe, un bebeluș înfășurat într-o pânză de bumbac brut, dormind liniștit. "Ce vreți de la mine, domnule?" a întrebat ea, ținând ușa întredeschisă, ca o barieră între ei. Henrique și-a scos pălăria într-un gest respectuos. "Pot să intru?" "Ceea ce am de spus nu ar trebui spus pe hol." Ceva din postura lui, felul în care ținea copilul cu grijă, a făcut-o pe Lara să se retragă și să deschidă ușa larg. A intrat, s-a uitat în jurul camerei mici cu puținele ei lucruri și s-a apropiat. Spre surprinderea ei, a îngenunchiat. Cu copilul în brațe, ea a spus: "Nu am venit să te rog să fii soția mea, am venit să te rog să fii mamă. O mamă pentru acest copil care nu are nume, nici leagăn, nici sân pe care să se odihnească. Ci-l dau doar cuiva capabil să iubească, fără să rănească. Și asta, tot satul știe deja că înțelegi." Lara a simțit cum îi se năpustește inima. S-a uitat la copil atât de mic și vulnerabil, apoi la bărbatul care îngenunchea în fața ei. "De ce eu? Sunt atât de multe femei respectabile în sat, căsătorite, cu familii." "Pentru că femeilor respectabile le-ar fi rușine să crească un copil fără un tată cunoscut," a răspuns el sincer. "Și pentru că am văzut cum te-ai uitat la copii când ai plecat de la liturghie, înainte de nenorocirea ta. Arătai de parcă ai fi visat, nu de parcă te-ai fi temut." Lara nu a răspuns imediat. A întins mâna și a atins ușor fruntea copilului cu vârful degetelor. El s-a mișcat, dar a rămas adormit, fără să observe greutatea momentului. "De unde a venit acest copil?" a întrebat ea. "A fost lăsat la ușa bisericii acum 3 zile. Părintele Antonio l-a găsit în zori, cu doar un bilet în care cerea să fie dus cuiva bun la suflet. Întrucât sunt sfântul protector al parohiei, m-a căutat." Încet, Lara s-a apropiat. Bebelușul nu putea avea mai mult de câteva săptămâni. "Și ce anume propuneți, domnule Vasconcelos?" Henrique s-a ridicat, revenind la înălțimea sa impunătoare. "Vă propun să veniți la ferma mea. Veți avea o casă proprie, comfort, respect. Veți îngriji băiatul ca pe o mamă, iar eu îl voi recunoaște drept fiul meu în fața legii. Nu cer nimic mai mult decât dăruirea dumneavoastră față de el." Lara a simțit un fior rece pe șira spinării. "Și între noi?" "Respect," a răspuns el simplu. "Nu caut o soție, nici o servitoare, nici..." A ezitat ca și cum și-ar fi măsurat cuvintele. "Nu caut nimic ce nu sunteți dispuși să oferiți cu generozitate. Am nevoie doar de cineva care să-i poată oferi acestui băiat ceea ce eu nu pot: grijă constantă, afecțiune maternă." "De ce nu vă căsătoriți, domnule Vasconcelos?" Orice fată din zonă ar accepta cu bucurie. Un zâmbet trist i-a apărut pe față. "Am fost căsătorit odată, e de ajuns pentru o viață." Bebelușul a început să se miște stânjenit. Fără să stea pe gânduri, Lara și-a întins brațele. Henrique i-a dat copilul, privind-o cum îl aranjează în mod natural. Bebelușul a deschis ochii pentru o clipă, erau întunecați și curioși, și i-a închis la loc, confortabil în brațele ei. În acel moment, Lara a luat decizia. A dat din cap în tăcere, nu cu cuvinte, ci cu corpul. S-a așezat pe marginea patului și l-a legănat pe micuț la piept. "Are un nume?" a întrebat ea, fără să-și ia ochii de la bebeluș. "Încă nu. Credeam că poți alege." Lara s-a uitat la copil un moment îndelungat. "Miguel," a spus ea în cele din urmă. "Miguel Vasconcelos." Henrique a dat din cap, satisfăcut. "Miguel va fi. Poți să-ți împachetezi lucrurile? Vreau să plec din sat înainte de căderea nopții." "Am foarte puțin de luat," a răspuns ea, arătând spre micul ei teanc de haine din colțul camerei. "Și rochia asta?" a întrebat el, arătând spre rochia de mireasă îngălbenită. Lara s-a uitat la veșmântul care conținea atâtea amintiri dureroase. "Poți să o păstrezi. Nu mai am nevoie de ea." În timp ce Henrique își aduna puținele lucruri materiale, Lara a continuat să-l țină pe Miguel în brațe, simțindu-i greutatea în brațe. O greutate care, în mod ciudat, părea să ridice povara pe care o purta în inimă.
Poate, se gândea ea, exista un scop mai măreț al durerii ei. Poate că respingerea de la ușa bisericii fusese doar începutul unei povești diferite de cea pe care o plănuise. O poveste care începea acum cu un bărbat misterios și un bebeluș fără trecut. Când au ieșit din cameră, Marta îi aștepta pe hol, cu lacrimi în ochi și un zâmbet pe buze. "Ai grijă de el, fato," a șoptit ea în timp ce o îmbrățișa pe Lara, "și lasă-l să aibă grijă și de tine." În timp ce coborau treptele hanului, Lara a simțit privirile curioase ale oaspeților și personalului. De data aceasta însă nu erau priviri de milă sau dispreț, ci de uimire și, poate, o urmă de invidie. La urma urmei, pleca în brațele celui mai puternic bărbat din regiune. Nu ca soție, nu ca iubită, ci ca ceva la care nimeni nu s-ar fi așteptat vreodată. O mamă. Trăsura lui Henrique Vasconcelos gonea pe drumul de pământ care șerpuia printre dealurile verzi din Minas Gerais. Lara privea peisajul pe fereastră, Miguel dormind liniștit în brațele ei. Cerul începea să capete nuanțe portocalii când, în sfârșit, au zărit ferma Santa Clara, proprietatea principală a lui Henrique. Chiar și de la distanță, grandoarea conacului era impresionantă. O clădire colonială cu 2 etaje, cu verande largi, grădini bine îngrijite și o alee de piatră care ducea la intrarea principală. Pe măsură ce se apropiau, Lara a observat privirile curioase ale muncitorilor care își întrerupeau sarcinile pentru a-l vedea pe șef sosind cu o femeie necunoscută și un bebeluș. Șoaptele au început instantaneu. "Nu-ți face griji pentru ei," a spus Henrique, simțindu-i disconfortul. "Vor înțelege curând." Trăsura s-a oprit în fața casei, iar un bărbat de vârstă mijlocie, îmbrăcat în haine simple, dar curate, s-a apropiat să deschidă ușa. "Bine ai revenit, șefu," a salutat el respectuos. "Sebastian, sunt dona Lara. Ea și micuțul Miguel vor locui cu noi începând de astăzi. Pregătește-le casa de oaspeți." Sebastian, care era în mod evident maestrul fermei, aruncă o privire rapidă spre Lara și spre copil, dar fața lui nu trăda nicio judecată. "Da, domnule, casa este deja curată, are nevoie doar de câteva ajustări. Dona Rita o poate ajuta cu orice are nevoie pentru copil." Henrique dădu din cap și întinse mâna pentru a o ajuta pe Lara să coboare din trăsură. În timp ce se îndreptau spre intrarea principală, el explică: "Sebastian conduce ferma de peste 20 de ani. Este mâna mea dreaptă. Rita este menajeră, este cu noi de dinainte de căsătoria mea. Sunt oameni de încredere." În interiorul casei îi aștepta o femeie robustă, cu părul gri și un șorț impecabil de alb. Ochii i s-au mărit puțin când a văzut-o pe Lara cu copilul, dar profesionalismul ei i-a învins repede surpriza. "Dona Rita, așa cum i-am spus lui Sebastian, aceasta este dona Lara și micuțul Miguel. Vă rog să o ajutați cu orice are nevoie. Băiatul este pupilul meu și va avea numele de familie Vasconcelos. Dona Lara va fi tutorele lui și are încrederea mea deplină." Rita se înclină ușor. "Cu siguranță, domnule. Voi pregăti totul imediat." Întorcându-se către Lara, adăugă cu o voce mai blândă: "Trebuie să fii obosit de la călătorie. Pot să-ți arăt unde te vei odihni în seara asta cât timp se pregătește casa de oaspeți?" Lara se uită la Henrique, care dădu din cap. "Du-te cu Rita. Avem treburi de rezolvat la oficiul stării civile mâine dimineață. Pentru astăzi, odihnește-te." Urmând-o pe Rita pe un hol lateral, Lara se simți pentru o clipă copleșită de grandoarea casei. Mobila era veche, dar bine conservată, iar pe pereți erau portrete de familie. O tânără frumoasă apărea în mai multe dintre ele, mereu cu o expresie serioasă. "Răposata soția stăpânului," Rita explică observându-i privirea. "Dona Carolina a plecat acum aproape 10 ani." Lara voia să întrebe mai mult, dar se abținu. Rita o conduse într-o cameră spațioasă la parter, cu un pat, cu baldachin, o comodă mică și un pătuț improvizat făcut dintr-un coș mare și perne moi. "Pentru băiat ne vedem mâine," explică ea. "Voi trimite după apă caldă pentru baie și ceva de mâncare. Bebelușul va avea nevoie de lapte. Avem o asistentă medicală în sat care poate veni mâine, dar pentru astăzi am niște lapte de capră fiert și îndulcit, care va fi de ajuns." Lara i-a mulțumit,
așezându-l ușor pe Miguel în pătuțul improvizat. Când Rita plecă, a putut în sfârșit să respire adânc și să absoarbă tot ce se întâmplase în ultimele ore. De la umilința din sat la protecția din partea unuia dintre cei mai puternici oameni din regiune, viața ei se întorsese. Frica și incertitudinea erau încă prezente, dar privindu-l pe Miguel dormind liniștit, simțea că făcuse alegerea corectă. 2 tinere servitoare i-au adus apă pentru baie și o rochie simplă, dar bine făcută. Un cadou de la dona Rita, a explicat una dintre ele. După baie, Lara s-a îmbrăcat și a încercat să-și pieptene părul lung, privindu-se în oglinda mică de deasupra comodei. Nu s-a recunoscut imediat. Femeia din reflexie avea cearcăne adânci sub ochi, dar ochii ei arătau altfel, poate mai puțin învinși. Câteva momente mai târziu, Rita s-a întors cu o tavă cu mâncare și un recipient mic cu lapte pentru copil. Domnul Henrique vă roagă să luați cina cu el dacă sunteți de acord. Lara a ezitat. Copilul. Pot să-l supraveghez în timp ce mâncați, a oferit Rita cu un zâmbet care i-a îndulcit trăsăturile severe. Am crescut 5 copii. Știu cum să am grijă de unul mic. Fără tragere de inimă, Lara a acceptat. După ce l-a hrănit pe Miguel și l-a privit cum adorme la loc, s-a dus în sufragerie, unde Henrique o aștepta. Masa era pusă pentru 2 cu o eleganță simplă care reflecta restul casei. Henrique s-a ridicat când ea a intrat. Sper că ați găsit totul pe placul dumneavoastră, a spus el arătând spre scaunul din dreapta sa. Da, mulțumesc. Casa dumneavoastră este foarte frumoasă. A fost construită de bunicul meu, a explicat el, în timp ce o servitoare turna vin în pahare de cristal. 4 generații de Vasconcelos au locuit aici. Lara a dat din cap neștiind ce să spună. Tăcerea s-a prelungit în timp ce primul fel de mâncare a fost servit. O supă de legume parfumată cu rozmarin. Îmi imaginez că aveți întrebări, a spus Henrique în cele din urmă. Multe, a recunoscut ea. De ce eu? Într-adevăr, dintre toate femeile care ar accepta cu bucurie propunerea dumneavoastră, de ce să o alegeți pe nenorocita din sat? Henrique și-a pus lingura jos și s-a uitat direct la ea. Pentru că am nevoie de cineva care înțelege durerea, cineva care a cunoscut disprețul și totuși și-a păstrat demnitatea. Am văzut cum a înfruntat privirile din biserică după eveniment. Nu și-a plecat niciodată capul. Asta spune multe despre caracterul ei. Lara a simțit că îi se încinge fața. A fost acolo? A fost. Privea de departe. Am venit la slujba de duminică și am fost martoră la tot. Nu ne-am întâlnit oficial, dar am văzut-o. Își amintea vag că a observat un bărbat necunoscut în spatele bisericii în ziua aceea, dar era prea ocupată cu propria suferință ca să fie atentă. Și copilul? Care e adevărata poveste? Henrique a luat o înghițitură de vin înainte de a răspunde. Adevărul este exact ceea ce ți-am spus. A fost lăsat la ușa bisericii acum 3 zile, cu doar un bilet în care îi se cerea să-l dea cuiva cu inimă bună. Părintele Antonio m-a contactat pentru că știe că am resursele necesare pentru a îngriji copilul. Dar un bărbat singur de vârsta și poziția mea, crescând un copil fără mamă, asta ar genera mai multe bârfe decât ar fi bine pentru băiat. Atunci sunt o comoditate, a concluzionat Lara cu o urmă de amărăciune. O soluție la o problemă socială. Henrique a studiat-o o clipă. Nu. Este un parteneriat pe care l-am propus. Băiatul are nevoie de o mamă. Tu ai nevoie de un nou început, departe de priviri și șoapte. Am nevoie de cineva care să-i poată oferi băiatului ceea ce eu nu pot oferi singură. Cu toții câștigăm. A fost servit al 2-lea fel de mâncare, o friptură cu cartofi care emana o aromă delicioasă. Lara și-a dat seama că era foame și a început să mănânce cu mai mult entuziasm decât intenționase să arate. Mâine vom merge la oficiul stării civile, a continuat Henrique. Îl voi înregistra pe băiat ca pupil al meu, legal cu numele de familie Vasconcelos, iar pe tine ca tutore al său oficial. Va exista de asemenea o clauză specială de uniune civilă între noi. Lara aproape că s-a înnecat. Uniune civilă? Doar pe hârtie, a clarificat el repede, pentru a ne formaliza situația și a o proteja legal.
Vei avea drepturi inclusiv asupra unei părți din pământul meu. Nu vor exista obligații conjugale, doar respect reciproc și un angajament comun pentru creșterea băiatului. Lara și-a pus furculița jos, încercând să proceseze ceea ce auzea. De ce ai mers atât de departe? Abia mă cunoști. Îl cunosc suficient de bine, a răspuns el simplu. Am văzut cum l-ai ținut în brațe pe băiat, cum l-ai privit. Există bunătate în inima ta, în ciuda a tot ce ai trecut, și cât despre a merge departe, am suficiente bunuri cât să-ți ajungă 5 vieți. Ce sunt câteva pământuri dacă pot garanta un viitor demn pentru un orfan? Restul cinei a trecut într-o tăcere mai confortabilă. Când au terminat desertul, un dulce de leche cu scorțișoară, Henrique a condus-o înapoi în camera ei. Odihnește-te bine, a spus el la ușă. Vom pleca după micul dejun. În noaptea aceea, întinsă în patul moale, cu Miguel respirând ușor în pătuțul improvizat, Lara a contemplat răsturnările de situație ale vieții ei. Cu mai puțin de 12 ore în urmă, era închisă într-o cameră jalnică din spatele unui han, evitată ca o boală. Acum era pe cale să devină oficial tutorele unui bebeluș orfan și partenera civilă a unuia dintre cei mai bogați și respectați bărbați din regiune. Dacă era un vis, nu voia să se trezească. A doua zi s-a luminat de soare. După un mic dejun copios, Lara, cu Miguel în brațe, și Henrique au mers la oficiul stării civile a județului într-o trăsură elegantă. Vestea sosirii lor părea să se fi răspândit, căci locul era plin de privitori curioși când au intrat. Notarul, un bărbat slab cu ochelari mici, i-a întâmpinat cu o deferență excesivă. Domnule Vasconcelos, ce onoare! Totul este pregătit așa cum s-a cerut. Documentele au fost semnate în mijlocul unei tăceri absolute. Tutela legală a copilului, cu Lara ca tutore oficial, înregistrarea lui Miguel ca pupil al lui Henrique Vasconcelos și, în final, clauza specială de uniune civilă, care o desemna pe Lara drept partenera de viață a lui Henrique, cu drepturi asupra unei părți din pământul său și protecție juridică deplină. Când notarul a citit cu voce tare termenii, nicio obligație domestică impusă, nicio revocare a drepturilor, doar respect reciproc și creșterea comună a băiatului, șoapte au început să curgă prin cameră. Nu erau șoapte de dezaprobare, ci de uimire. Nimeni nu se aștepta ca un bărbat aflat în situația lui Henrique să fie atât de generos cu o femeie care, până cu o zi înainte, fusese considerată blestemată. În timp ce ieșeau de la oficiul stării civile, au dat peste părintele Antonio, care aștepta afară cu o expresie nemulțumită. Era un bărbat de înălțime medie, cu părul încărunțit și o față de obicei severă. Același preot care, cu câteva săptămâni în urmă, refuzase să intervină când Lara fusese abandonată la altar. Domnule Vasconcelos, a strigat el apropiindu-se, aș putea vorbi puțin în privat? Henrique s-a uitat la Lara, care a dat ușor din cap și s-a îndepărtat câțiva pași cu preotul. Conversația a fost scurtă, dar Lara putea vedea tensiunea din umerii lui Henrique. Când s-a întors, fața lui era impasibilă. Preotul dorește să vă ceară iertare, a spus el simplu. Spune că a greșit, că nu te-a apărat când ai fost nedreptățită. Lara s-a uitat la preot, care își ținea capul plecat. O parte din ea voia să refuze, să-i amintească cum tăcuse în timp ce ea era umilită public, dar o altă parte, aceeași parte care acum îl ținea pe Miguel în brațe, știa că resentimentul nu ar face decât să perpetueze ciclul durerii. Spune-i că îi accept scuzele, a răspuns ea încet, și că este binevenit să-l viziteze pe Miguel oricând dorește. Expresia de surpriză de pe fața preotului aproape că a făcut-o să zâmbească. Ezitant, s-a apropiat și a făcut semnul crucii deasupra capului bebelușului care dormea. Dumnezeu să binecuvânteze această nouă familie, a murmurat el înainte de a pleca. Când s-au întors la trăsură, Henrique o privea cu o expresie pe care Lara nu o putea descifra. Ești o femeie remarcabilă, dona Lara, spuse el în cele din urmă. Preotul nu a meritat iertarea ta atât de ușor. Lara se uită la Miguel, care dormea liniștit, indiferent la complexitățile lumii adulților. Poate că nu, fu ea de acord, dar acest micuț merită să crească într-o lume cu mai puține resentimente. Henrique dădu din cap încet. Da, spuse el după un moment de reflecție,
Da, într-adevăr merită. Și astfel, cu documentele semnate și grațierea acordată, prima zi din noua viață a Larei luă sfârșit. În timp ce trăsura se îndrepta înapoi spre fermă. Ea privi pe fereastră spre dealurile verzi din Minas Gerais și pentru prima dată după multe săptămâni își permise să zâmbească. Nu știa ce îi rezerva viitorul, dar pentru prima dată nu se temea să afle. Trecuseră 3 luni de la sosirea Larei la ferma Santa Clara. Toamna picta dealurile din Minas Gerais în nuanțe aurii, iar aerul proaspăt al dimineții purta parfumul primelor flori din septembrie. Casa de oaspeți, care inițial fusese menită să fie doar un adăpost temporar, devenise o adevărată casă. Era mai mică decât casa principală, dar totuși spațioasă, cu 3 dormitoare, un living mare și o verandă cu vedere la o mică grădină pe care Lara o îngrijea cu sârguință. Miguel creștea puternic și sănătos. Zâmbea deja când recunoscuse chipul Larei, iar ochii lui întunecați priveau curioși tot ce era în jurul lui. Camera lui fusese decorată cu grijă. Un pătuț din lemn sculptat, pe care Henrique îl comandase special din São Paulo, perdele luminoase care dansau în bătaia vântului și un mic mobil cu păsări colorate pe care Sebastião, maestrul, îl făcuse cu propriile mâini. Rutina de la fermă se instala de la sine. Dimineața Lara avea grijă de Miguel și apoi petrecea timp în grădina ei, cultivând ierburi și flori. După amiaza, se plimba adesea cu bebelușul prin proprietate, întâlnindu-se cu muncitorii și familiile lor. Mulți încă o priveau curioși, dar respectul lui Henrique pentru ea împiedica orice comentarii lipsite de respect. Henrique, la rândul său, se ținea ocupat administrându-și pământul. Pleca de vreme călare și se întorcea adesea doar pentru cină. Luau masa împreună aproape în fiecare seară, uneori în casa principală, alteori în casa de oaspeți. Conversațiile lor, inițial formale și precaute, deveniseră mai relaxate în timp. Au descoperit interese comune, literatură, muzică, o fascinație pentru natură. În unele serii după cină, Henrique citea cu voce tare din vasta sa bibliotecă, în timp ce Lara broda lângă șemineu. Era o coexistență pașnică, respectuoasă și surprinzător de confortabilă. În acea dimineață anume de septembrie, Lara se afla pe veranda casei de oaspeți, alăptând-o pe Miguel când Rita a apărut cu o expresie îngrijorată. Dona Lara, sunt vizitator la casa principală. Domnul Henrique vă roagă să li vă alăturați dacă este posibil. Lara s-a încruntat, intrigată. Henrique o suna rareori în timpul zilei, respectându-i intimitatea și rutina cu Miguel. Cine sunt vizitatorii, Rita? Menajera a ezitat. Sunt familia Medeiros, colonelul, soția lui și fiul lor. Inima Larei bătea cu putere. Familia Medeiros. Familia lui Augusto, bărbatul care o lăsase la altar. Ce vor? A întrebat ea, încercând să-și păstreze vocea calmă. Nu sunt sigură, dar pare important. Șeful este diferit. Nu l-am văzut niciodată atât de încordat. Lara a respirat adânc, încercând să calmeze vârtejul de emoții pe care îl provoca menționarea acelui nume. Mă schimb și voi fi acolo în câteva minute. Poți rămâne cu Miguel? Rita a dat din cap, ridicând cu grijă copilul. Desigur, doamnă, nu vă grăbiți. Lara și-a ales cea mai frumoasă rochie, o rochie bleu marin cu detalii de dantelă albă, pe care Henrique o comandase din capitală. Și-a pieptănat părul și l-a legat într-un coc simplu, dar elegant. S-a privit în oglindă și abia a recunoscut-o pe femeia care o privea fix. Nu mai era fata fragilă și umilită de la Han, ci o femeie cu echilibru și demnitate. Cu o ultimă suflare pentru a-și aduna curajul, s-a îndreptat spre casa principală. În sufragerie a dat peste o scenă tensionată. Henrique stătea lângă șemineu, cu fața impasibilă, dar ochii arzând ca jarul. Pe canapea stăteau colonelul Medeiros, un bărbat corpulent, cu mustață gri și o expresie arogantă, și soția sa, Dona Regina, o femeie slabă, cu trăsături aristocratice și o privire disprețuitoare. Într-un fotoliu îndepărtat, aproape ascuns în umbră, stătea Augusto, mai slab decât își amintea Lara, cu cearcăne adânci și o privire slăbită. Toată lumea s-a întors când a intrat. Ah, în sfârșit! Dona Regina exclamă cu o falsă cordialitate. Mireasa zi fugară. Henrique păși înainte,
plasându-se subtil între Lara și vizitatori. Cred că domnilor o cunoașteți pe dona Lara, tovarășa mea de companie și mama pupilei mele. Cuvântul tovarășă de companie plutea în aer ca un scut protector. Colonelul Medeiros își drese glasul, vizibil stânjenit. Da, o cunoaștem pe tânăra domnișoară. De fapt, exact despre asta am venit să vorbim. Lara rămase neclintită, deși inima îi bătea cu putere. Despre ce mai exact, domnule colonel? Dona Regina fu cea care răspunse, ridicându-se cu eleganța studiată a cuiva obișnuit să domine orice încăpere. Despre acest aranjament ciudat, acest contract pe care prietenul nostru Vasconcelos l-a semnat la notar. Sincer, e un scandal. Nu înțeleg de ce, răspunse Henrique cu vocea stăpânită. Totul s-a făcut în cea mai strictă legalitate. Legalitate, pufni colonelul. Și morală, bunele maniere, un om de rangul dumneavoastră, Vasconcelos, alăturându-se politicos unei... Ai grijă cu vorbele tale. În casa mea, domnule colonel, a întrerupt Henrique, iar vocea lui simțea ceva periculos care l-a făcut pe celălalt bărbat să tresară ușor. Spune-mi imediat adevăratul motiv al acestei vizite. Dona Regina s-a apropiat de Lara, examinând-o din cap până în picioare cu un ochi critic. Am venit pentru că acest contract este o fraudă, bazat pe minciuni. Lara a simțit cum îi se îngheață sângele în vene. Ce minciuni, doamnă? Minciuna pe care le-ați spus tuturor, că sunteți capabilă să aveți copii. Augusto s-a foit stânjenit pe scaun, dar a rămas tăcut. Lara și-a ridicat bărbia, întâlnind privirea femeii mai în vârstă. N-am susținut niciodată așa ceva. Fiul dumneavoastră a fost cel care a făcut acuzații nefondate. Acum avem dovezi. Colonelul interveni, scoțând un plic din buzunarul interior al jachetei. Consultații cu cei mai buni medici din capitală. Aceștia confirmă că starea dumneavoastră este ireversibilă. Henrique luă plicul, dar nu-l deschise. Și ce sperați să obțineți cu asta? Anularea contractului, răspunse prompt colonelul. E o fraudă. Vasconcelos cu siguranță nu ar fi semnat un astfel de document dacă ar fi știut că se căsătorește cu o femeie sterilă. Tăcerea care urmă fu grea ca plumbul. Lara simți cum îi se slăbesc picioarele, dar rămase dreaptă din pură mândrie. Henrique studie plicul din mâinile lui un moment îndelungat, apoi se uită la familia Medeiros cu o expresie care amesteca dispreț și milă. E interesant, spuse el în cele din urmă. Cum pretindeți că îmi cunoașteți motivațiile? Se îndreptă spre un birou din colțul camerei și deschise un sertar din care scoase un alt plic. Poate că acesta vă va interesa. Îi înmână plicul colonelului, care îl deschise cu degete nerăbdătoare. Fața ei păli vizibil în timp ce citea conținutul. Acest lucru este imposibil. Ce? A întrebat dona. Regina, smulgându-i hârtiile din mâinile soțului ei. Ochii ei au scanat rapid documentul, iar expresia feței i s-a transformat într-o mască de furie. E un fals. Absolut nu, a răspuns Henrique calm. Acestea sunt rezultatele testelor medicale pe care dona Lara le-a supus la São Paulo acum 2 luni. După cum puteți vedea, nu este absolut nimic în neregulă cu sănătatea ei reproductivă. Cei mai respectați medici din capitală atestă că este perfect capabilă să aibă copii. Lara s-a uitat la Henrique, uimită. Nu știa de un astfel de test. El nu pomenise niciodată așa ceva. Dar înainte ca ea să poată pune la îndoială, Augusto a vorbit în sfârșit, ridicându-se cu greu în picioare. Mamă, tată, ajunge, ajunge. Toată lumea s-a întors spre el, surprinsă de intervenția lui. Părea învins, o fantomă a tânărului arogant pe care îl cunoscuse Lara. Adevărul, a continuat el cu vocea tremurândă, este că nu a existat niciodată vreo problemă cu Lara. Eu am fost cea care a inventat povestea asta, pentru că mi-era frică. Nu voiam să mă căsătoresc, niciodată nu am vrut. Totul a fost aranjat de tine. Dona Regina a înaintat spre fiul ei cu obrajii roșii de furie. Taci, Augusto, nu știi ce spui. Știu perfect, a replicat el cu o sclipire de demnitate. Și acum toată lumea știe, inclusiv Vasconcelos, care se pare că a știut dintotdeauna. Henrique a dat ușor din cap.
Am informatori buni. Domnule colonel, am știut întotdeauna că acuzația era falsă, că fiul dumneavoastră, din lașitate sau din presiunea familiei, a inventat acea scuză pentru a o umili public pe dona Lara. Colonelul Medeiros părea să fie îmbătrânit cu 10 ani în ultimele minute. Aroganța sa obișnuită a făcut loc unei expresii de înfrângere. Vasconcelos, putem... Discutați asta ca bărbații. Nu e nimic de discutat, a răspuns Henrique rece. Domnilor, ați încercat să anulați un contract legal bazat pe minciuni. Ați încercat să o defăimați pe dona Lara din nou. Acum, vă rog să părăsiți proprietatea mea. Dona Regina nu avea de gând să renunțe atât de ușor. S-a întors către Lara cu ochii sclipind de ură. Poate că l-ai păcălit pe Vasconcelos cu trucurile tale, țărancule. Ce ești? Dar nu mă vei păcăli. Știu ce ești cu adevărat. Lara a simțit o calm surprinzător care o cuprinde. Ceea ce sunt, dona Regina, este o femeie pe care fiul tău nu a fost suficient de bărbat ca să o merite. Și acum, dacă îmi permiți, am un fiu de alăptat. Un fiu pe care îl iubesc ca și cum ar fi sânge din carnea mea. Lucru pe care tu, cu toți banii și poziția ta, evident, nu ai învățat niciodată să-l faci. Tăcerea care a urmat a fost absolută. Henrique a privit-o pe Lara cu o expresie care amesteca surpriza și admirația. Colonelul și-a tras soția de braț, murmurând, "Haide, Regina, am făcut destule pagube." Augusto a fost ultimul care a plecat, oprindu-se scurt în fața Larei. "Îmi pare rău," a murmurat el abia auzit. "Pentru tot." Ea doar a dat din cap, neavând încredere în vocea ei ca să răspundă. Când ușa s-a închis în urma familiei Medeiro, Lara și-a lăsat în sfârșit picioarele să cedeze, afundându-se într-un fotoliu. Henrique s-a apropiat, îngenunchind în fața ei. "Ești bine?" Ea s-a holbat la el, încă procesând tot ce se întâmplase. "Examenele, chiar le-ai dat?" El a zâmbit ușor. "Nu. Nu m-am îndoit niciodată de abilitățile sau integritatea ta. Acele lucrări erau doar planuri pentru noua școală pe care plănuiesc să o construiesc în sat, dar familia Medeiro nu știe să citească planuri arhitecturale." Lara nu s-a putut abține să nu râdă, în ciuda tensiunii momentului. "Ai blufat." "Efectiv," a fost de acord el, cu o licărire de satisfacție în ochi, dar nu mă așteptam ca Augusto să mărturisească. "Nici eu," a recunoscut Lara, amintindu-și expresia învinsă a fostului ei logodnic. Părea diferit. "Oamenii își înfruntă adevărurile în moduri diferite," observă Henrique, ridicându-se. "Unii, precum Medeiros, preferă să trăiască în minciuni. Alții, ca tine, găsesc puterea să o ia de la capăt." Lara simțe o căldură neașteptată răspândindu-se în piept. Era prima dată când Henrique vorbea atât de deschis despre admirația ei. "Mulțumesc," spuse el simplu, "că m-ai apărat." Îi întinse mâna, ajutând-o să se ridice. "Nu am făcut nimic ce nu ai fi făcut tu pentru tine. Ultimele tale cuvinte către dona Regina au fost impresionante." Lara roși ușor, amintindu-și de îndrăzneala ei. "Am vorbit fără să mă gândesc. Ai spus adevărul. Este ceva rar și prețios pe aceste meleaguri." Când se întoarse la casa de oaspeți, Lara îl găsi pe Miguel treaz, bolborosind fericit în brațele Ritei. Văzând-o, bebelușul și-a întins brațele spre ea cu un zâmbet fără dinți, care i-a topit inima. Ridicându-l, Lara a simțit o profundă certitudine cum o cuprinde. Acesta era locul ei. Aceasta era familia ei acum. Și nimeni, nici familia Medeiro, nici prejudecățile satului, nici umbrele trecutului, nu puteau schimba asta. În noaptea aceea, în timp ce îl legăna pe Miguel să adoarmă, Lara a luat o decizie. Micul depozit din spatele hanului, unde își trăise cele mai întunecate zile, putea servi unui scop mai măreț. Cu sprijinul lui Henrique, avea să-l transforme într-o mică școală de lectură pentru orfani și copii de muncitori. Un loc unde cunoașterea putea înflori, unde trecutul putea fi răscumpărat prin noi oportunități. În timp ce adormea, cu bebelușul respirând ușor în pătuțul de lângă ea, Lara s-a simțit, pentru prima dată după mult timp, cu adevărat împăcată. Rădăcinile pe care începea să le cultive în acel pământ erau mai puternice decât orice rezistență pe care lumea i-ar fi putut-o oferi.
Și viitorul, odinioară atât de incert și înspăimântător, strălucea acum cu posibilități la fel de vaste precum cerul înstelat al Minas Geraisului, care sclipea dincolo de fereastra lui. Trecuse un an de când Lara sosise la ferma Santa, Clara cu un bebeluș în brațe și cu inima frântă. Anotimpurile se schimbau, ploile veneau și treceau, iar Miguel își sărbători prima aniversare într-o mică sărbătoare care îi reuni pe muncitorii agricoli și familiile lor sub pomii de mango din livadă. Băiatul făcea deja primii pași ezitanți, agățându-se de mâinile Larei cu încredere absolută, iar vocabularul său consta în principal din mama, tata și o serie de sunete pe care doar ea și Henrique le puteau interpreta. Mica școală de lectură pe care Lara și-o imaginase a devenit realitate. Vechiul depozit din spatele hanului din São Rafael a fost complet renovat, cu ferestre mari care lăsau să intre lumina soarelui, rafturi de cărți făcute de dulgherii fermei și mese mici și scaune colorate, unde copiii stăteau pentru a învăța primele litere. De 3 ori pe săptămână Lara mergea în sat cu Miguel pentru a preda cursuri. La început veneau doar câțiva elevi, copii ai servitoarelor și ai muncitorilor agricoli, copii care altfel nu ar fi avut acces la educație. Dar, pe măsură ce lunile treceau, vestea se răspândea și curând a apărut o listă de așteptare. Aceiași oameni care o evitaseră odinioară ca pe o nenorocită îi zâmbeau acum respectuos când trecea pe lângă ea. "E profesoara," șopteau ei, "însoțitoarea domnului Vasconcelos." În acea dimineață de primăvară, Lara se afla pe veranda casei de oaspeți, privindu-l pe Miguel jucându-se pe peluză, sub ochiul atent al Ritei când Henrique sosi călare. Era neobișnuit să-l vezi întorcându-se atât de devreme de la îndatoririle sale zilnice și era ceva în expresia lui care îi atrase imediat atenția Larei, un amestec de hotărâre și anxietate pe care rareori îl vedea pe fața lui, în mod normal impasivă. "S-a întâmplat ceva?" întrebă ea în timp ce se apropia după ce îi înmânase hățurile unuia dintre servitori. Henrique ezită, uitându-se la Miguel, care ciripea fericit în timp ce încerca să alunge un fluture. "Am o propunere," spuse el în cele din urmă. "Aș vrea să-ți arăt ceva. Putem merge călare acolo după prânz, dacă ești dispus. Rita va rămâne cu Miguel." Intrigată, Lara fu de acord. După prânz, s-a îmbrăcat într-o ținută de călărie pe care Henrique i-o comandase cu câteva luni în urmă, pantaloni de călărie de damă și o bluză ușoară potrivită pentru căldura din Minas Gerais. Părul, pe care îl ținuse mereu legat, îi cădea acum în valuri legere pe spate. "Unde mergem?" a întrebat ea, în timp ce unul dintre servitori o ajuta să încalece o iapă blândă, special dresată pentru ea. "E o surpriză," a răspuns Henrique cu un zâmbet rar care i-a îndulcit trăsăturile austere. "Dar cred că o să-ți placă." Au călărit aproape o oră, urmând o potecă ce șerpuia printre dealurile moșiei. Lara a admirat peisajul, câmpurile verzi luxuriante, micile pâraie care străbăteau pământul, cerul albastru intens punctat de nori albi. Ferma Santa Clara era mult mai mare decât își imaginase inițial, întinzându-se pe mai multe acri de pământ fertil. În cele din urmă au ajuns într-o poiană unde se afla o veche capelă de piatră. Era o clădire simplă, cu ziduri groase și un mic turn cu clopotniță, înconjurată de copaci seculari care filtrau lumina soarelui în modele dansante. "Capela Santa Clara," a explicat Henrique, descălecând și ajutându-o pe Lara să facă același lucru. "A fost construită de străbunicul meu când a achiziționat acest pământ. A fost abandonată de decenii întregi, de când au construit biserica mai mare din sat." Lara s-a apropiat de capelă, atingând cu respect pietrele străvechi. În ciuda stării de abandon, locul avea o frumusețe senină, o pace pe care a simțit-o imediat. "Este un loc special," a murmurat ea. Henrique a dat din cap, observând-o atent. "M-am gândit să-l restaurez, nu pentru slujbe obișnuite, ci pentru ocazii speciale." Ceva în felul în care a spus-o a făcut-o pe Lara să se întoarcă cu fața spre el. "Ce fel de ocazii?" Henrique a respirat adânc, ca și cum ar fi prins curaj. "O ceremonie pentru noi 3, tu, eu și Miguel. Nu o nuntă tradițională, ci ceva al nostru. O binecuvântare pentru familia noastră, pur și simplu." Lara simți cum îi bate inima cu putere.
După un an de conviețuire, relația dintre ea și Henrique evoluase în ceva ce niciunul dintre ei nu știa cum să definească. Exista respect reciproc, cu siguranță, prietenie, fără îndoială, și încă ceva nerostit care plutea între ei în nopțile în care vorbeau la lumina lumânărilor, în momentele în care îl priveau pe Miguel dormind împreună, în rarele ocazii când degetele li se atingeau accidental și niciunul dintre ei nu se grăbea să-și desprindă mâna. De ce? Întrebă ea în cele din urmă. Avem deja actele, contractul, suntem deja ceea ce suntem, legal. Henrique făcu câțiva pași spre capelă, cu spatele la ea. Actele sunt pentru lume. Asta ar fi pentru noi. Se întoarse din nou, iar în ochii lui se citi o vulnerabilitate pe care ea nu o mai văzuse niciodată. Anul acesta, alături de tine și Miguel, a schimbat totul. Când te-am adus la Santa Clara, am crezut că îți ofer o casă, o nouă șansă. Nu mi-am dat seama că vei aduce viață într-un loc care fusese de mult mort. Mărturisirea pe cât de neașteptată, pe atât de sinceră, a lăsat-o pe Lara fără cuvinte. Henrique a continuat, cuvintele curgând acum ca și cum s-ar fi rupt un baraj. Nu cer schimbări la aranjamentul nostru. Știu că ai motivele tale pentru a păstra distanța și le respect. Vreau doar să recunosc ceea ce există deja. Această familie pe care am format-o, într-un fel sau altul. Lara s-a gândit la Miguel, la cum băiatul îi întindea brațele lui Henrique când îl vedea sosind, la cum ochii lui mici străluceau de bucurie când cei trei erau împreună. S-a gândit la nopțile în care luau masa ca familie, la după amiezile în care Henrique își întrerupea munca pentru a se juca cu băiatul în grădină, la diminețile în care se trezea și găsea flori proaspete pe masa din bucătărie, culese înainte de zori. Da, a spus ea simplu, vom restaura capela. Zâmbetul care i-a luminat fața lui Henrique era ca un răsărit de soare, lent, treptat, dar cu o căldură care o încălzea pe dinăuntru pe Lara. El i-a întins mâna ezitant, iar ea a luat-o. Au stat așa o clipă, mână în mână, în fața vechii capele, pecetluind un acord tăcut care a depășit cu mult limitele cuvintelor. În săptămânile care au urmat, restaurarea capelei Santa Clara a devenit centrul atenției la fermă. Dulgheri, zidari și meșteri au lucrat zilnic, ghidați de instrucțiunile precise ale lui Henrique, supraveghind personal fiecare detaliu. Lara a contribuit cu idei pentru decorațiunile interioare, flori sălbatice în ghivece ceramice locale, lumânări din ceară de albine, fețe de altar brodate de femeile satului. Vestea ceremoniei s-a răspândit rapid. Spre surprinderea Larei, reacția a fost covârșitor de pozitivă. Aceiași oameni care o evitaseră înainte păreau acum sincer fericiți la perspectiva de a vedea uniunea care exista deja în practică oficializată într-un fel. Într-o după-amiază, în timp ce Lara preda la mica școală din sat, s-a auzit o bătaie în ușă. Era părintele Antonio, același părinte care refuzase să o apere când fusese abandonată la altar, același părinte care mai târziu îi ceruse iertare. Dona Lara a salutat-o cu o formalitate care nu i-a ascundut nervozitatea. Aș putea vorbi cu dumneavoastră o clipă? Lara s-a uitat la elevii ei, absorbiți de exercițiile lor de caligrafie. Puteți continua să exersați, a instruit ea, înainte de a-l urma pe preot la intrarea școlii. Cum vă pot ajuta, părinte? Bărbatul părea îmbătrânit, cutele de pe față mai adânci, umerii ușor cocoșați. Am auzit de ceremonia de la capela Santa Clara, a spus el. Am venit să-mi ofer serviciile, dacă dumneavoastră și domnul Vasconcelos doriți. Lara a studiat chipul bărbatului care, cu un an mai devreme, tăcuse în timp ce ea era umilită. Public! În ochii lui obosiți se citea sinceritate, o remușcare autentică care transcendea cuvintele. De ce aș face asta, părinte? După toate, pentru că am greșit, a răspuns el simplu. Am permis fricii de cei puternici să-mi reducă la tăcere conștiința. Am văzut o nedreptate și nu am luptat cu ea. Asta apasă pe sufletul unui om, dona Lara. Mai ales pe sufletul unui om care a jurat să-L slujească pe Dumnezeu mai presus de orice. Lara a simțit familiara luptă interioară dintre resentiment și iertare,
aceeași dilemă cu care se confruntase de atâtea ori de când sosise la Santa Clara. Și ca întotdeauna era imaginea lui Miguel, inocent, încrezător, incapabilă să poarte ranchiună, ceea ce a înclinat balanța. "Voi vorbi cu Henrique," a spus ea în cele din urmă, "dar cred că am apreciat prezența dumneavoastră, părinte." Ușurarea de pe chipul bătrânului preot era evidentă. "Mulțumesc, dona Lara, sunteți o femeie remarcabilă." Când Lara a menționat întâlnirea de la cină din acea seară, se aștepta la rezistență din partea lui Henrique, care nu-și ascunsese niciodată resentimentul față de rolul preotului în umilința ei publică. Spre surprinderea ei, el a ascultat în tăcere și apoi a dat din cap încet. "Dacă asta vrei, atunci așa să fie." Confruntat cu privirea ei interogativă, el a explicat: "Am observat cum te descurci cu trecutul, Lara. Cum transformi durerea în ceva constructiv. Școala, munca cu copiii orfani. Poate că e timpul să învățăm din exemplul tău." Era prima dată când o striga doar pe prenume, fără donaul formal care îl precedase întotdeauna. Intimitatea acelui gest simplu nu a trecut neobservată de niciunul dintre ei. Ceremonia era programată pentru prima duminică de primăvară. Invitațiile, scrise de mână pe hârtie lucrată manual, au fost trimise tuturor vecinilor, muncitorilor de la fermă și sătenilor. "Nu pentru o nuntă," clarificau scrisorile, "ci pentru o binecuvântare din partea familiei noastre." Cu o zi înainte de ceremonie, în timp ce Lara pregătea rochia pe care avea să o poarte, o mătase simplă, dar elegantă de un albastru pal, s-a auzit o bătaie în ușa camerei ei. Era Rita, care ținea în mână o cutie sculptată din lemn. "Stăpânul m-a rugat să vă dau asta," a spus menajera, cu o strălucire de subînțeles în ochi. În interiorul cutiei, pe un pat de catifea neagră, se afla un colier de safire și perle delicat, dar incontestabil valoros. "O felicitare însoțea bijuteria. Să o purtați mâine dacă doriți. A aparținut bunicii mele, o femeie puternică și demnă, ca dumneavoastră." Lara a atins pietrele reci cu vârful degetelor, simțind greutatea istoriei și semnificației cadoului. Nu era doar o bijuterie, era un simbol al acceptării, al apartenenței, al familiei. În noaptea aceea, în timp ce adormea cu colierul ascuns cu grijă lângă rochia pe care avea să o poarte, Lara a visat la capela antică luminată de sute de lumânări, la Miguel zâmbind în brațele ei și la Henrique privind-o nu ca la un binefăcător sau un protector, ci ca la un om care își găsise în sfârșit casa. Duminica s-a răsărit cu un cer albastru pur și o briză blândă care aducea parfumul florilor sălbatice. Capela Santa Clara, complet restaurată, strălucea în lumina aurie a dimineții. Interiorul fusese decorat cu o simplitate elegantă, flori albe și albastre în vaze ceramice, lumânări din ceară de albine în sfeșnice din argint lustruit, un covor lucrat manual din lână naturală care ducea la micul altar. Oaspeții au început să sosească de vreme, îmbrăcați în cele mai frumoase haine ale lor, aducând mici cadouri și zâmbete sincere. Spre surprinderea Larei, mulți dintre cei care o evitaseră înainte păreau acum sincer fericiți pentru ea. În camera improvizată din spatele capelei, unde se pregătea cu ajutorul Ritei și a la doi tineri muncitori la fermă, Lara simțea o liniște ciudată. Nu exista niciuna dintre nervozitatea pe care o experimentase în timpul celei de aproape nunți cu Augusto, nici teama de a greși. Doar o certitudine calmă că se afla exact unde trebuia să fie. Rochia de mătase albastru pal îi se potrivea perfect, punând în valoare silueta pe care o recuperase complet după luni de suferință la Han. Părul ei, acum mai lung și mai strălucitor, era parțial prins la spate cu mici flori albe, în timp ce restul îi cădea în valuri moi pe spate. Un colier de safire și perle completa ținuta, reflectând lumina care pătrundea prin ferestrele nou instalate ale capelei. Miguel, în vârstă de doar un an, purta o ținută asortată, pantaloni albastru deschis și o vestă peste o cămașă albă. Buclele lui închise la culoare fuseseră pieptănate cu grijă și zâmbea, fascinat de toată activitatea din jurul său. Când clopotul capelei a sunat, anunțând începutul ceremoniei, Lara l-a ridicat pe Miguel și a respirat adânc. Acesta
Era momentul care avea să marcheze oficial ceea ce exista deja în inimile lor, familia pe care o construiseră împreună, împotriva tuturor obstacolelor. Când a intrat în capelă cu fiul ei în brațe și soarele dimineții strecurându-se prin vitralii, Lara a simțit toate privirile ațintite asupra ei. Dar de data aceasta nu era judecată sau dispreț în acele priviri, doar respect, admirație și, în unele cazuri, o urmă de invidie sănătoasă. La altar, Henrique aștepta, mai elegant ca niciodată într-un costum închis la culoare, croit la comandă. Lângă el, părintele Antonio, vizibil emoționat, ținea o mică carte de rugăciuni. Drumul spre altar părea mai scurt decât își imaginase Lara. Fiecare pas o aducea mai aproape nu doar de Henrique și de ceremonia care urma să aibă loc, ci și de un viitor care, în sfârșit, nu o mai speria. Când a ajuns lângă Henrique, Miguel și-a întins brațele mici spre el, bolborosind fericit. Gestul atât de spontan și plin de încredere a stârnit zâmbete emoționante din partea celor prezenți. Henrique l-a luat pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și i-a întins mâna liberă Larei. Împreună cei trei s-au întors către preot, formând imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie, nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile. Nu exista niciuna dintre nervozitatea pe care o experimentase în timpul apropiatei nunți cu Augusto, nici teama de a greși. Doar o certitudine calmă că se afla exact unde trebuia să fie. Rochia de mătase albastru pali se potrivea perfect, punând în valoare silueta pe care și-o revenise complet după luni de suferință la Han. Părul ei, acum mai lung și mai strălucitor, era parțial prins la spate cu mici flori albe, în timp ce restul îi cădea în valuri moi pe spate. Un colier de safire și perle completa ținuta, reflectând lumina care pătrundea prin ferestrele nou instalate ale capelei. Miguel, în vârstă de doar un an, purta o ținută asortată, pantaloni albastru deschis și o vestă peste o cămașă albă, care se asorta cu rochia mamei sale. Buclele lui închise la culoare fuseseră pieptănate cu grijă, iar el zâmbea, fascinat de toată activitatea din jurul său. Când clopotul capelei a sunat, anunțând începutul ceremoniei, Lara l-a ridicat pe Miguel și a respirat adânc. Acesta era momentul care avea să marcheze oficial ceea ce exista deja în inimile lor. Familia pe care o construiseră împreună, împotriva tuturor obstacolelor. În timp ce intra în capelă, cu fiul ei în brațe și soarele dimineții, strecurându-se prin vitralii, Lara simțea toate privirile ațintite asupra ei. Dar de data aceasta nu se citea nicio judecată sau dispreț în acele priviri, doar respect, admirație și, în unele cazuri, o urmă de invidie sănătoasă. La altar, Henrique aștepta mai elegant ca niciodată, într-un costum închis la culoare, croit la comandă. Lângă el, părintele, Antonio, vizibil mișcat, ținea în mână o mică carte de rugăciuni. Drumul spre altar părea mai scurt decât își imaginase Lara. Fiecare pas o apropia nu doar de Henrique și de ceremonia care urma să aibă loc, ci și de un viitor care, în sfârșit, nu o mai speria. Când ajunse lângă Henrique, Miguel își întinse brațele mici spre el, gângurind fericit. Gestul atât de spontan și plin de încredere stârni zâmbete sincere din partea celor prezenți. Henrique îl ridică pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și îi întinse mâna liberă Larei. Împreună, cei trei s-au întors către preot, alcătuind imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie. Nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile. Nu exista niciuna dintre nervozitatea pe care o experimentase în timpul apropiatei nunți cu Augusto, nici teama de a greși, doar o certitudine calmă că se afla exact unde trebuia să fie. Rochia de mătase albastru pali se potrivea perfect, punând în valoare silueta pe care și-o revenise complet după luni de suferință la Han. Părul ei, acum mai lung și mai strălucitor, era parțial prins la spate cu mici flori albe, în timp ce restul îi cădea în valuri moi pe spate. Un colier de safire și perle completa ținuta, reflectând lumina care pătrundea prin ferestrele nou instalate ale capelei. Miguel, în vârstă de doar un an, purta o ținută asortată.
pantaloni albastru deschis și o vestă peste o cămașă albă, care se asorta cu rochia mamei sale. Buclele lui închise la culoare fuseseră pieptănate cu grijă, iar el zâmbea, fascinat de toată activitatea din jurul său. Când clopotul capelei a sunat, anunțând începutul ceremoniei, Lara l-a ridicat pe Miguel și a respirat adânc. Acesta era momentul care avea să marcheze oficial ceea ce exista deja în inimile lor, familia pe care o construiseră împreună, împotriva tuturor obstacolelor. În timp ce intra în capelă, cu fiul ei în brațe și soarele dimineții, strecurându-se prin vitralii, Lara simțea toate privirile ațintite asupra ei. Dar de data aceasta nu se citea nicio judecată sau dispreț în acele priviri, doar respect, admirație și, în unele cazuri, o urmă de invidie sănătoasă. La altar, Henrique aștepta, mai elegant ca niciodată, într-un costum închis, la culoare croit la comandă. Lângă el, părintele Antonio, vizibil mișcat, ținea în mână o mică carte de rugăciuni. Drumul spre altar părea mai scurt decât își imaginase Lara. Fiecare pas o apropia nu doar de Henrique și de ceremonia care urma să aibă loc, ci și de un viitor care, în sfârșit, nu o mai speria. Când ajunse lângă Henrique, Miguel își întinse brațele mici spre el, gângurind fericit. Gestul, atât de spontan și plin de încredere, stârni zâmbete sincere din partea celor prezenți. Henrique îl ridică pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și îi întinse mâna liberă Larei. Împreună, cei trei s-au întors către preot, alcătuind imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie, nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile. Purta o ținută asortată cu rochia mamei sale, pantaloni albastru deschis și o vestă peste o cămașă albă. Buclele sale închise la culoare fuseseră pieptănate cu grijă și zâmbea, fascinat de toată activitatea din jurul său. Când clopotul capelei a sunat, anunțând începutul ceremoniei, Lara l-a ridicat pe Miguel și a respirat adânc. Acesta era momentul care avea să marcheze oficial ceea ce exista deja în inimile lor, familia pe care o construiseră împreună, împotriva tuturor obstacolelor. Când a intrat în capelă, cu fiul ei în brațe și soarele dimineții strecurându-se prin vitralii, Lara a simțit toate privirile ațintite asupra ei, dar de data aceasta nu era nicio judecată sau dispreț în acele priviri, doar respect, admirație și, în unele cazuri, o notă de invidie sănătoasă. La altar, Henrique aștepta, mai elegant ca niciodată într-un costum închis la culoare, croit la comandă. Lângă el, părintele Antonio, vizibil emoționat, ținea o mică carte de rugăciuni. Drumul spre altar părea mai scurt decât își imaginase Lara. Fiecare pas o aducea mai aproape nu doar de Henrique și de ceremonia care urma să aibă loc, ci și de un viitor care, în sfârșit, nu o mai speria. Când a ajuns lângă Henrique, Miguel și-a întins brațele mici spre el, bolborosind fericit. Gestul, atât de spontan și plin de încredere, a stârnit zâmbete emoționante din partea celor prezenți. Henrique l-a luat pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și i-a întins mâna liberă Larei. Împreună, cei trei s-au întors către preot, formând imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie, nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile. Purta o ținută asortată cu rochia mamei sale, pantaloni albastru deschis și o vestă peste o cămașă albă. Buclele sale închise la culoare fuseseră pieptănate, cu grijă și zâmbea, fascinat de toată activitatea din jurul său. Când clopotul capelei a sunat, anunțând începutul ceremoniei, Lara l-a ridicat pe Miguel și a respirat adânc. Acesta era momentul care avea să marcheze oficial ceea ce exista deja în inimile lor, familia pe care o construiseră împreună, împotriva tuturor obstacolelor. Când a intrat în capelă cu fiul ei în brațe și soarele dimineții strecurându-se prin vitralii, Lara a simțit toate privirile ațintite asupra ei, dar de data aceasta nu era nicio judecată sau dispreț în acele priviri, doar respect, admirație și, în unele cazuri, o notă de invidie sănătoasă. La altar, Henrique aștepta, mai elegant ca niciodată într-un costum închis la culoare,
croit la comandă. Lângă el, părintele Antonio, vizibil emoționat, ținea o mică carte de rugăciuni. Drumul spre altar părea mai scurt decât își imaginase Lara. Fiecare pas o aducea mai aproape nu doar de Henrique și de ceremonia care urma să aibă loc, ci și de un viitor care în sfârșit nu o mai speria. Când a ajuns lângă Henrique, Miguel și-a întins brațele mici spre el, bolborosind fericit. Gestul atât de spontan și plin de încredere a stârnit zâmbete emoționante din partea celor prezenți. Henrique l-a luat pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și i-a întins mâna liberă Larei. Împreună, cei trei s-au întors către preot, formând imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie. Nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile, a stârnit zâmbete emoționante din partea celor prezenți. Henrique l-a ridicat pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și i-a întins mâna liberă Larei. Împreună cei trei s-au întors către preot, formând imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie. Nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile, a stârnit zâmbete emoționante din partea celor prezenți. Henrique l-a ridicat pe băiat, ținându-l în brațe cu naturalețea cuiva care fusese dintotdeauna tată, și i-a întins mâna liberă Larei. Împreună, cei trei s-au întors către preot, formând imaginea perfectă a ceea ce reprezenta această ceremonie. Nu o nuntă tradițională, ci consacrarea unor legături care transcendeau convențiile. Ceremonia de la Capela Santa Clara a marcat începutul unui nou capitol în viețile Larei, Henriquei și Miguelii. Nu a existat niciun schimb de inele sau jurăminte de nuntă tradiționale, ci doar un angajament reciproc de grijă, respect și iubire împărtășită. Când părintele Antonio i-a binecuvântat pe cei trei, cu cuvinte care vorbeau despre familii formate din inimă, nu doar de sânge, mulți dintre cei prezenți și-au șters discret lacrimile. Cel mai emoționant moment însă a venit când Miguel, încă în brațele lui Henrique, s-a uitat la Lara și a spus clar, mamă. Apoi, întorcându-se către Henrique, a adăugat, tati. Acestea au fost primele sale cuvinte clare, rostite exact în momentul în care familia sa a primit binecuvântarea oficială. Coincidența, sau poate că nu a fost o coincidență, i-a mișcat pe toți, în special pe muncitorii de la fermă, care au ajuns să-i trateze pe cei trei ca pe o familie indisolubilă. Petrecerea care a urmat, ținută în grădinile fermei, a durat până la amurg. Sub copaci erau așezate mese lungi, încărcate cu preparate tipice din Minas Gerais, purcel de lapte la cuptor, tocană de fasole, pui cu ocra, mălai, varză, cale fiartă și dulciurile care au făcut regiunea celebră, dulce de leche, pastă de guava, queijadinha și ambrozie. Muzicienii locali cântau la chitară și acordeon, iar în curând curtea improvizată s-a umplut de cupluri dansatoare. Lara a privit totul cu un sentiment de împlinire pe care nu și-l imaginase niciodată posibil. Cu un an și jumătate mai devreme, fusese abandonată la ușa bisericii, umilită și respinsă. Acum era acolo, sărbătorind o uniune care, deși neconvențională, era mai adevărată și mai profundă decât multe nunți tradiționale. Miguel a adormit în brațele Ritei după câteva ore de sărbătoare, epuizat, dar fericit. Henrique s-a apropiat de Lara, oferindu-i un pahar de vin. Fericit? A întrebat el simplu. Ea a dat din cap, incapabilă să găsească cuvintele pentru a-și exprima în mod adecvat sentimentele. Henrique a înțeles tăcerea. Întotdeauna a înțeles. I-a întins mâna, invitând-o la dans, iar Lara a acceptat fără ezitare. Se mișcau cu ușurința cuiva care se cunoaște profund, chiar dacă nu mai dansaseră niciodată împreună. Invitații se despărțiră, privind cuplul cu o aprobare evidentă. Există o poveste pe care nu ți-am spus-o niciodată, spuse Henrique în timp ce dansau, despre ziua în care te-am văzut prima dată. Lara se uită la el surprinsă. Am crezut că a fost la biserică ziua în care... Nu, o întrerupse el încet. A fost înainte, cu mult înainte. Aveai 16 ani, poate. Erai la târgul din sat, vânzând flori pe care le cultivai. M-am oprit să cumpăr câteva, iar tu mi-ai explicat semnificația fiecăreia cu atâta pasiune.
Îmi amintesc că mă gândeam că nu am mai văzut pe nimeni vorbind despre flori în felul acesta. Lara încercă să-și amintească, dar nu putu. Pe atunci vindea flori pentru a ajuta la veniturile familiei, înainte ca părinții ei să plece și să rămână singură pe lume. De ce nu ai menționat niciodată asta? Henrique a zâmbit, un zâmbet rar care i-a transformat complet fața austeră. Unele povești au nevoie de momentul potrivit pentru a fi spuse. Muzica s-a schimbat în ceva mai lent, mai intim, iar ei au continuat să danseze sub stelele care începeau să împânzească cerul nopții din Minas Gerais. La câteva săptămâni după ceremonie, rutina de la ferma Santa Clara a revenit la ritmul său normal, dar exista o diferență subtilă în dinamica micii familii. Henrique a petrecut mai mult timp la casa de oaspeți, pe care toată lumea o numea acum pur și simplu casa Donei Lara și a băiatului. Mâncând acolo aproape în fiecare seară, citindu-i povești lui Miguel înainte de culcare, împărtășind micile momente care formează tapiseria vieții de familie. Școala de lectură din sat a prosperat. Numărul elevilor a crescut constant, iar Lara a angajat 2 asistente, tinere din comunitate care aveau talent pentru predare, dar nu au avut niciodată ocazia să și-l dezvolte. Spațiul inițial a devenit curând prea mic, iar Henrique a finanțat construcția unei clădiri mai mari, cu săli de clasă adecvate și o curte mică pentru ca copiii să se joace în timpul pauzei. La o ședință a Consiliului Femeilor nou format din sat, un grup care discuta și decidea problemele comunității, Lara a primit o invitație surprinzătoare. "Ne-ar plăcea să ni te alături," a spus dona Matilde, una dintre cele mai respectate femei din comunitate. "Experiența dumneavoastră la școală și munca dumneavoastră cu copiii orfani ar fi foarte valoroase pentru discuțiile noastre." Lara s-a uitat în jurul mesei la fețele femeilor care, nu cu mult timp în urmă, o evitaseră ca și cum ar fi fost purtătoare a unei boli contagioase. Acum o priveau cu respect și cu o așteptare sinceră. "Ar fi o onoare," a răspuns ea simplu. La prima sa ședință ca membru oficial al Consiliului, Lara a propus un proiect care îi ocupase de mult timp gândurile: crearea unui adăpost temporar pentru tinerele femei fără familie, un loc unde să poată învăța o meserie și să-și reconstruiască viața cu demnitate. "Așa cum ați făcut și dumneavoastră," a observat unul dintre membrii seniori ai Consiliului. Lara a clătinat din cap. "Am avut ajutor. Nu toată lumea este atât de norocoasă. Este responsabilitatea noastră să ajungem la cei care au nevoie doar de o șansă." Propunerea a fost aprobată în unanimitate. Adăpostul urma să fie construit pe un teren donat de Henrique, adiacent școlii, și urma să fie întreținut cu resurse de la comunitate și de la câțiva fermieri locali, inspirați de exemplul lui Vasconcelos. Vestea inițiativei s-a răspândit rapid, ajungând chiar și în orașele învecinate. Curând, Lara a început să primească scrisori de susținere și oferte de ajutor. Printre acestea, în mod surprinzător, se număra și o scrisoare de la Augusto Medeiros. Plicul adresat personal ei conținea nu doar o scrisoare, ci și un cec substanțial pentru proiectul adăpostului. Lara a citit și a recitit cuvintele scrise cu grijă. "Dragă dona Lara, am auzit de proiectul dumneavoastră de a ajuta fetele fără adăpost și nu m-am putut abține să nu contribuiți. Poate că vă interesează să știți că sunt din nou singură. Helena, fata cu care m-am implicat după neînțelegerea noastră, a plecat cu un om de afaceri din São Paulo. Sunt îndatorată, iar părinții mei amenință că mă vor dezmoșteni. Dar nu vă scriu ca să-mi plâng situația. Vă scriu ca să vă spun că timpul și împrejurările m-au învățat valoarea caracterului și a integrității, calități pe care le-ați avut întotdeauna și pe care eu, în aroganța mea, nu le-am recunoscut. Nu caut împăcarea sau iertarea. Vreau pur și simplu să știți că, în sfârșit, înțeleg amploarea greșelii mele. Cu sinceritate, Augusto Medeiros." Henrique a găsit-o pe veranda casei, privind scrisoarea cu o expresie gânditoare. "Vești proaste?" a întrebat el, așezându-se lângă ea. Lara i-a înmânat scrisoarea fără comentarii. Henrique a citit-o în tăcere, cu o față impasivă. "Și ce plănuiți să faceți?" a întrebat el în cele din urmă, înapoiindu-i hârtia. "Acceptă donația," a răspuns Lara. "Banii vor ajuta fetele care chiar au nevoie de ei. Cât despre restul..."
oftă privind orizontul unde soarele începea să apună, pictând cerul din Minas Gerais cu nuanțe de portocaliu și roz. Plănuiesc să te primesc cu brațele deschise dacă vii. Ascultă ce ai de spus. Henrique i-a studiat profilul o clipă. Ești sigur? Lara s-a întors spre el cu un zâmbet senin. Îți amintești ce mi-ai spus odată? Că am transformat durerea în ceva constructiv. Asta intenționez să fac, să transform un capitol dureros al trecutului într-o încheiere demnă. A doua zi, Lara i-a trimis un scurt răspuns lui Augusto, mulțumindu-i pentru donație și invitându-l să viziteze locul unde urma să fie construit adăpostul dacă își dorea. Nu mă așteptam cu adevărat să apară, dar o săptămână mai târziu, o trăsură simplă, departe de vehiculele luxoase pe care le foloseau de obicei familia Medeiro. A oprit în fața școlii din sat. Augusto a coborât, aproape de nerecunoscut. Era mai slab, cu cearcăne și haine care, deși de bună calitate, dădeau semne de uzură prelungită. Lara l-a întâmpinat la ușa școlii, ținându-l strâns pe Miguel în brațe. Băiatul, acum aproape în vârstă de 2 ani, îl privea curios pe străin. Dona Lara l-a salutat Augusto cu o formalitate care nu i-a ascuns nervozitatea. Vă mulțumesc că m-ați primit. Bun venit, a răspuns ea, arătând spre școală. Copiii sunt în pauză, putem vorbi în biroul meu. Biroul era de fapt o cameră mică în spatele clădirii, cu o masă simplă, câteva scaune și rafturi pline cu cărți. Prin ferestrele deschise se auzeau râsetele copiilor care se jucau în curte. Fiul dumneavoastră? A întrebat Augusto, uitându-se la Miguel, care se așezase calm în poala Larei. Da, a răspuns ea simplu. Nu era nevoie să explice complexitățile maternității. În toate privințele, Miguel era fiul ei, inimă și suflet, dacă nu chiar sânge. Augusto dădu din cap fără să insiste asupra subiectului. Școala este impresionantă. Am auzit că a învățat deja peste 50 de copii să citească și să scrie. 63 până acum, o corectă Lara, cu o urmă de mândrie. Dar nu ai venit aici să vorbești despre școala mea, cred. Augusto respiră adânc, ca și cum ar fi prins curaj. Am venit să cer iertare, îmi spuse el în cele din urmă. Nu pentru că aștept sau merit iertare, ci pentru că meriți să auzi adevărul. Ceea ce am făcut a fost de neiertat. Umilința publică, minciuna despre capacitatea ta de a avea copii. Toate acestea pentru că eram tânăr, laș și manipulat de părinții mei. Lara îl studie în tăcere. Bărbatul din fața ei părea sincer, plin de remușcări, învins de viață, într-un mod pe care nu l-ar fi dorit niciodată nimănui, nici măcar celor care o răniseră atât de profund. Îți mulțumesc pentru onestitate, spuse ea în cele din urmă. Cât despre iertare, am acordat-o deja cu mult timp în urmă, Augusto. Nu pentru tine, ci pentru mine. Pentru că a purta ranchiună e ca și cum ai bea o travă și ai aștepta ca cealaltă persoană să se îmbolnăvească. Augusto părea surprins de răspuns. Ai fost întotdeauna mai bun decât meritam, murmură el. Mai bun decât merităm cu toții. Nu e vorba de a merita, răspunse Lara, ținându-l pe Miguel în poală. Este vorba de a alege ce fel de persoană vrem să fim, indiferent de circumstanțe. În timp ce Augusto se pregătea să plece, Lara îl opri cu o frază. Cei care nu au curajul să planteze nu merită să recolteze. Se întoarse nedumerit. Ce ai spus? E ceva ce am învățat aici, la fermă, explică ea. Fiecare sămânță necesită curaj pentru a fi plantată, fără garanția unei recolte. Dar fără plantare, nu există posibilitatea de a rodi. Augusto reflectă la cuvintele ei un moment, apoi dădu din cap încet. Mulțumesc, spuse el simplu înainte de a pleca. Lara privi cum trăsura se îndepărtează pe drumul de pământ, simțind un ciudat sentiment de închidere. Un ciclu în sfârșit încheiat. În seara aceea, în timpul cinei în casa principală a fermei, o ocazie specială pentru a sărbători ziua de naștere a Ritei, Lara i-a povestit lui Henrique despre întâlnirea ei cu Augusto. Se pare că ai găsit în sfârșit încheierea pe care o căutai, a comentat el privind-o cu atenție. Lara a zâmbit uitându-se la Miguel, care se juca fericit cu o mașinuță de lemn pe care i-o făcuse Sebastian. Da, acum pot spune cu adevărat că trecutul este acolo unde îi este locul, în trecut. După cină, în timp ce se
plimbau prin grădină sub un cer înstelat, Henrique a sugerat o idee la care se gândea de ceva vreme. M-am gândit să extind școala. Poate ar trebui să creăm o instituție mai mare, cu cursuri mai avansate pentru studenții care stăpânesc deja noțiunile de bază de citire. Lara l-a privit cu surprindere și recunoștință. Ar fi minunat! Mulți dintre studenții mei au potențialul de a merge mult dincolo de simpla alfabetizare, dar le lipsesc resursele pentru a-și continua studiile. Atunci, consideră-o gata, a răspuns el simplu. Voi vorbi cu arhitectul săptămâna viitoare. În acel moment, Miguel, care alergase înaintea lor urmărind licurici, s-a împiedicat și a căzut. Înainte ca Lara să poată reacționa, Henrique era deja acolo, ridicându-l pe băiat, verificându-i genunchii zgâriați, mângâindu-l cu cuvinte blânde. Privind scena, Lara a simțit un val de afecțiune atât de intens, încât aproape i-a tăiat respirația. Acesta era bărbatul care îi oferise o a doua șansă când lumea o abandonase. Bărbatul care acceptase un orfan drept fiu al său și îl crescuse cu toată dragostea pe care un tată natural o putea oferi. Bărbatul care îi respectase limitele și durerea, fără să-i ceară niciodată mai mult decât era gata să ofere. Când Henrique s-a întors cu Miguel în brațe, băiatul zâmbea deja din nou, micul accident uitat. Se face târziu, a spus Henrique. E timpul ca acest tânăr domn să se culce. Au mers împreună spre casa Larei, unde Rita o aștepta să-l ajute pe Miguel să se culce. După ce băiatul a adormit, Henrique și Lara s-au așezat pe verandă, așa cum făceau în multe nopți privind stelele și vorbind despre evenimentele zilei. Henrique, a spus Lara încet, folosindu-i prenumele fără domnuleul, formal care încă mai scăpa ocazional în conversațiile publice. Da, mulțumesc pentru tot. S-a uitat la ea cu o expresie care a amestecat andrețea și ceva mai profund, ceva ce crescuse încet în cei aproape 2 ani pe care îi trăiseră împreună. Nu-mi mulțumi. Tu și Miguel mi-ați dat mult mai mult decât aș putea vreodată să vă răsplătesc. Stând unul lângă altul pe verandă, sub cerul înstelat al Minas Geraisului, nu au avut nevoie de mai multe cuvinte. Tăcerea dintre ei era confortabilă, intimă, plină de promisiuni nerostite, dar înțelese. Lara s-a gândit la călătoria care o adusese aici, durerea, pierderile, momentele de disperare care păreau nesfârșite, și apoi despre întorsătura neașteptată a evenimentelor, despre bebelușul fără nume care apăruse în viața ei, despre bărbatul care crezuse în ea când toți ceilalți se îndoiau, despre școala pe care o fondase, despre copiii pe care îi creștea, despre tinerele pe care avea să le ajute în curând să treacă prin adăpost. Fiecare piesă se potrivea perfect, ca și cum soarta, în ciuda căilor sale întortocheate, ar fi știut exact unde o duce. Luna plină ilumina grădina cu lumina ei argintie când Henrique s-a ridicat în sfârșit să plece. Ca întotdeauna și-a luat rămas bun cu un sărut respectuos pe fruntea Larei. Dar de data aceasta, impulsiv, ea l-a ținut de mână în timp ce se îndepărta. Rămâi, a spus ea simplu, un cuvânt, 2 silabe, o lume de înțelesuri. Henrique s-a uitat în ochii ei căutând certitudinea și a găsit-o. În noaptea aceea, după aproape 2 ani de conviețuire, respect reciproc și afecțiune crescândă, ultimele ziduri dintre ei au căzut în sfârșit. Nu cu grabă sau disperare, ci cu naturalețea a ceva ce era întotdeauna destinat să se întâmple la momentul potrivit. A doua zi dimineață, Miguel s-a repezit în camera Larei, așa cum făcea în fiecare dimineață, și a găsit-o nu doar pe mama ei, ci și pe tatăl ei, amândoi zâmbindu-i. Băiatul nu a arătat nicio surpriză, doar bucurie, ca și cum scena din fața lui ar fi fost cel mai natural lucru din lume. Și poate că așa a fost. Poate că cele mai adevărate familii sunt cele formate nu prin accidentul nașterii, ci prin alegerea conștientă a iubirii. Luni mai târziu a avut loc o ceremonie oficială în biserica satului, nu pentru a forma o uniune care exista deja în toate modurile importante, ci pentru a o celebra public. Aceeași biserică în care Lara fusese umilită a fost acum martoră la triumful ei, nu ca răzbunare, ci ca răscumpărare. Întregul sat a ieșit la întâlnire, inclusiv cei care o respinseseră anterior. Miguel, acum având suficiente cuvinte pentru a-și exprima bucuria,
I-a încântat pe toți când, în timpul jurămintelor, a întrerupt ceremonia pentru a declara cu voce tare: "Mami și tati." La o săptămână după ceremonie, Lara a primit o medalie de onoare din partea Consiliului Local pentru munca sa cu orfanii și fetele fără adăpost. Adăpostul, deja funcțional, primea 12 tineri care învățau diverse meserii și își reconstruiau viața cu demnitate. La sfârșitul discursului său de acceptare, Lara l-a ridicat pe Miguel, acum un băiat puternic și sănătos, și a rostit cuvintele care au rezumat întreaga ei călătorie. "Nu m-a ales, dar m-a salvat." Privind publicul, a văzut fețe care o evitaseră anterior, acum ovaționându-i în picioare. Satul, care anterior murmurase zvonuri la umbra zidurilor, acum mergea alături de ea cu capul sus. Femeia respinsă la ușa bisericii devenise nu doar soție și mamă, ci un simbol al reconstrucției, dreptății și iubirii adevărate. Și astfel, în inima munților din Minas Gerais, o poveste care a început cu respingere și durere a devenit o mărturie a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și îi învăța acum pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep rupte, dar se completează prin iubire, curaj și persistența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe, dar cu naturalețea a ceva ce era întotdeauna destinat să se întâmple. La momentul potrivit, a doua zi dimineață, Miguel s-a repezit în camera Larei, așa cum făcea în fiecare dimineață, și i-a găsit nu doar pe mama sa, ci și pe tatăl său, amândoi zâmbindu-i. Băiatul nu a arătat nicio surpriză, doar bucurie, ca și cum scena din fața lui ar fi fost cel mai natural lucru din lume. Și poate că așa a fost, poate că cele mai adevărate familii sunt cele formate nu prin întâmplarea nașterii, ci prin alegerea conștientă a iubirii. Luni mai târziu a avut loc o ceremonie oficială în biserica satului, nu pentru a forma o uniune care exista deja în toate modurile importante, ci pentru a o celebra public. Aceeași biserică unde Lara fusese umilită a fost acum martoră la triumful ei, nu ca răzbunare, ci ca răscumpărare. Întregul sat a participat, inclusiv cei care o respinseseră anterior. Miguel, acum având suficiente cuvinte pentru a-și exprima bucuria, i-a încântat pe toți când, în momentul jurămintelor, a întrerupt ceremonia pentru a declara cu voce tare: "Mami și tati." La o săptămână după ceremonie, Lara a primit o medalie de onoare din partea Consiliului orașului pentru munca sa cu orfanii și fetele fără adăpost. Adăpostul, deja funcțional, găzduia 12 tineri care învățau diverse meserii și își reconstruiau viața cu demnitate. La sfârșitul discursului său de acceptare, Lara l-a ridicat pe Miguel, acum un băiat puternic și sănătos, și a rostit cuvintele care au rezumat întreaga ei călătorie. "Nu m-a ales, ci m-a salvat." Privind publicul, a văzut fețe care anterior o evitaseră, acum ovaționându-i în picioare. Satul, care anterior murmurase zvonuri la umbra zidurilor sale, acum mergea alături de ea cu capul sus. Femeia respinsă la ușa bisericii devenise nu doar soție și mamă, ci un simbol al reconstrucției, dreptății și iubirii adevărate. Și astfel, în inima munților din Minas Gerais, o poveste care începuse cu respingere și durere a devenit o mărturie a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învățase pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep rupte, dar se completează prin iubire, curaj și persistența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe, dar cu naturalețea a ceva ce era întotdeauna destinat să se întâmple la momentul potrivit. A doua zi dimineață, Miguel s-a repezit în camera Larei, așa cum făcea în fiecare dimineață, și i-a găsit nu doar pe mama sa, ci și pe tatăl său, amândoi zâmbindu-i. Băiatul nu a arătat nicio surpriză, doar bucurie, ca și cum scena din fața lui ar fi fost cel mai natural lucru din lume. Și poate că așa a fost.
poate că cele mai adevărate familii sunt cele formate nu prin întâmplarea nașterii, ci prin alegerea conștientă a iubirii. Luni mai târziu a avut loc o ceremonie oficială în Biserica Satului, nu pentru a forma o uniune care exista deja în toate modurile importante, ci pentru a o celebra public. Aceeași biserică unde Lara fusese umilită a fost acum martoră la triumful ei nu ca răzbunare, ci ca răscumpărare. Întregul sat a participat, inclusiv cei care o respinseseră anterior. Miguel, acum având suficiente cuvinte pentru a-și exprima bucuria, i-a încântat pe toți când, în momentul jurămintelor, a întrerupt ceremonia pentru a declara cu voce tare: "Mami și tati." La o săptămână după ceremonie, Lara a primit o medalie de onoare din partea Consiliului orașului pentru munca sa cu orfanii și fetele fără adăpost. Adăpostul, deja funcțional, găzduia 12 tineri care învățau diverse meserii și își reconstruiau viața cu demnitate. La sfârșitul discursului său de acceptare, Lara l-a ridicat pe Miguel, acum un băiat puternic și sănătos, și a rostit cuvintele care au rezumat întreaga ei călătorie. "Nu m-a ales, ci m-a salvat." Privind publicul, a văzut fețe care anterior o evitaseră, acum ovaționându-i în picioare. Satul, care anterior murmurase zvonuri la umbra zidurilor sale, acum mergea alături de ea cu capul sus. Femeia respinsă la ușa bisericii devenise nu doar soție și mamă, ci un simbol al reconstrucției, dreptății și iubirii adevărate. Și astfel, în inima munților din Minas Gerais, o poveste care începuse cu respingere și durere a devenit o mărturie a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învățase pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep rupte, dar se completează prin iubire, curaj și persistența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe, ci să o celebreze public. Aceeași biserică unde Lara fusese umilită a fost acum martoră la triumful ei, nu ca o răzbunare, ci ca o răscumpărare. Întregul sat a ieșit la ceremonie, inclusiv cei care o respinseseră anterior. Miguel, acum având suficiente cuvinte pentru a-și exprima bucuria, i-a încântat pe toți când, în timpul jurămintelor, a întrerupt ceremonia pentru a declara cu voce tare: "Mami și tati." La o săptămână după ceremonie, Lara a primit o medalie de onoare din partea Consiliului orașului pentru munca sa cu orfanii și fetele fără adăpost. Adăpostul, deja funcțional, a primit 12 tineri care învățau diverse meserii și își reconstruiau viața cu demnitate. La sfârșitul discursului său de acceptare, Lara l-a ridicat pe Miguel, acum un băiat puternic și sănătos, și a rostit cuvintele care au rezumat întreaga ei călătorie. "Nu m-a ales, dar m-a salvat." Privind spre public, a văzut fețe care o evitaseră anterior, oferindu-i acum ovații în picioare. Satul, care odinioară șoptea zvonuri la umbra zidurilor sale, acum mergea alături de ea, cu capul sus. Femeia, respinsă la ușa bisericii, devenise nu doar soție și mamă, ci și un simbol al reconstrucției, dreptății și iubirii adevărate. Și astfel, în inima munților din Minas Gerais, o poveste care începuse cu respingere și durere, devenise o mărturie a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învăța pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep rupte, dar se completează prin iubire, curaj și persistența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe ci să o celebreze public. Aceeași biserică unde Lara fusese umilită a fost acum martoră la triumful ei, nu ca o răzbunare, ci ca o răscumpărare. Întregul sat a ieșit la ceremonie, inclusiv cei care o respinseseră anterior. Miguel, acum având suficiente cuvinte pentru a-și exprima bucuria, i-a încântat pe toți când, în timpul jurămintelor, a întrerupt ceremonia pentru a declara cu voce tare: "Mami și tati." La o săptămână după ceremonie, Lara a primit o medalie de onoare din partea Consiliului orașului pentru munca sa cu orfanii și fetele fără adăpost.
Adăpostul deja funcțional a primit 12 tineri care învățau diverse meserii și își reconstruiau viața cu demnitate. La sfârșitul discursului său de acceptare, Lara l-a ridicat pe Miguel, acum un băiat puternic și sănătos, și a rostit cuvintele care au rezumat întreaga ei călătorie. Nu m-a ales, dar m-a salvat. Privind spre public, a văzut fețe care o evitaseră anterior, oferindu-i acum ovații în picioare. Satul, care odinioară șoptea zvonuri la umbra zidurilor sale, acum mergea alături de ea, cu capul sus. Femeia respinsă la ușa bisericii devenise nu doar soție și mamă, ci și un simbol al reconstrucției, dreptății și iubirii adevărate. Și astfel, în inima munților din Minas Gerais, o poveste care începuse cu respingere și durere devenise o mărturie a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învăța pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep rupte, dar se completează prin iubire, curaj și persistența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe. O poveste care începuse cu respingere și durere devenise o dovadă a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învăța pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep prin ruptură, dar se completează prin iubire, curaj și perseverența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe. O poveste care începuse cu respingere și durere devenise o dovadă a puterii unei a doua șanse, a familiei alese și a capacității umane de a transforma cele mai grele circumstanțe în oportunități de creștere și răscumpărare. Căci, așa cum învățase Lara și acum îi învăța pe toți cei din jurul ei, cele mai frumoase cicluri din viață sunt cele care încep prin ruptură, dar se completează prin iubire, curaj și perseverența neclintită a unei inimi care refuză să renunțe. Dragi ascultători, sperăm că povestea Larei, a lui Henrique și a micuțului Miguel v-a atins inimile. Pentru a continua această călătorie emoționantă, am pregătit o listă de redare specială cu povești la fel de captivante. O găsiți aici dând click în stânga. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să dați like videoclipului. În fiecare zi vă aducem povești unice care explorează complexitatea vieții și a iubirii. Nu ratați următorul nostru conținut. Așteptăm cu nerăbdare să vă auzim în comentarii.